Dragii mei pești, ce faceți? Bine ați venit la etalarea de iubire, în sfârșit am ajuns și la voi. Iubire și bănuți pentru luna august 2026. Vom proceda la fel ca și până acum, doar că vom scoate ceva mai multe cărți pentru a vedea un pic mai, nu știu, profund în partea asta sentimentală și de bănuți. Țineți cont că este o etalare colectivă, nu are cum să rezoneze cu toată lumea. Dacă găsiți mesaje cu care să, nu știu, vă identificați, faceți cum credeți cu ele. Dacă nu, lăsați-le aici și căutați în altă parte informații. Îmi pare rău pentru voi. Hai să vedem. Începem cu peștii care au deja o relație, să vedem care este atmosfera în luna august, ce se arată pentru voi din punct de vedere emoțional. 4 de monede, marele preot și 3 de cupe, așa văd mai bine și mai repede. Mă uit în cameră, nu prea le dibuiesc. Pare că unii dintre voi încercați să vă păstrați căsnicia sau relația, pentru că pare că este o relație de lungă durată, cel puțin, dacă nu e vorba despre o căsnicie. Încercați să vă păstrați, da, această un soi de ambient politicos, încercați să fiți optimiști, încercați să fiți, nu știu, așa, atmosfera să fie una hai să zicem sănătoasă, da. 10 de monede, moartea și 9 de spade, ok. Unii dintre voi sunteți îngrijorați sau există, nu știu dacă e vorba despre un soi de pericol. 9 de spade este o carte a îngrijorării, a preocupării, a bătăii de cap, pe alocuri a exagerării, din punct de vedere negativ, cu cât mai mult ne gândim la ceva anume legat de relația noastră, cu atât de mult mai multă anxietate avem, ne stresăm mult mai mult și așa mai departe. Avem această imagine. Văd la început, am văzut că încercați să păstrați un ambient sănătos, amabil, să zicem așa, între voi doi. Dar ceva s-a schimbat în relația voastră și asta este ceea ce preocupă. Acum că îl preocupă pe unul singur dintre acești doi implicați în relație, nu știu ce să zic. Poate că da. Doar unul singur este îngrijorat, celălalt este așa pe delay la... Avem un 3 de cupe care poate fi imaginea anturajelor, nu știu, a petrecerii, a voii bune. Celălalt nu își bate capul foarte tare, unul singur își bate capul, celălalt e mai optimist, e mai, nu știu, sau mai în lumea lui, cumva. Ceva s-a schimbat la nivel destul de profund, aș spune, în ultima perioadă. 8 de monede, 2 de bâte, 7 de bâte, la capătul cărților as de bâte, ok. Aș spune că nu e vorba aici despre o despărțire, nu aș spune că este vorba despre nimic atât de îngrijorător, da? Pare că este... Relația voastră trece printr-o schimbare. Poate fi vorba despre maturizarea ambilor parteneri, poate fi vorba despre faptul că relația este de lungă durată și cum sunt ani de zile de când suntem împreună, da? Lucru firesc prin care trecem cu toții. Ajungem la un moment dat să ne îngrijorăm, să zicem, băi, stai puțin că pare că nu mai e ce trebuie relația noastră sau nu mai e ce a fost. E normal să nu mai fie ce a fost, dragii mei, ca la început, că doar nu suntem copii. Evoluăm, creștem și noi și în vârstă și în, nu știu, mentalitate, se schimbă lucruri în interiorul nostru. Este foarte normal să trecem prin aceste schimbări, este foarte normal să fim îngrijorați, da? Dar aici este vorba despre, ok, poate că e momentul să începem să depunem niște eforturi diferite, da?
să nu ne mai împiedicăm doar de gânduri, să ne lăsăm gândurile să ne macine, fără ca noi să facem nimic și doar să fim așa amabili unul cu celălalt. Nu, hai să facem totuși. Cumva asta spun aceste cărți. Ok, poate sunteți în acest moment într-un, hai să-l numim, într-o perioadă de transformare a cuplului, sunteți la o altă etapă, sunteți într-o altă etapă a vieții în relația voastră, dar în loc să stăm comozi și doar să ne tratăm ca prieteni sau doar să ne tratăm cu amabilitate și cu așa, nu știu, optimism, mai bine, hai să vedem ce facem cu ceea ce cu adevărat ne dă bătăi de cap. Mă preocupă că s-a schimbat ceva, ok, hai să vedem ce putem face. Optul de monede este o carte a eforturilor, a lucrurilor pe care încercăm să le retușăm, să le facem din ce în ce mai bine, adică să facem niște acțiuni noi, de ce nu? Să facem planuri noi pentru noi, hai să vedem, stăm de vorbă, bâtele înseamnă comunicare, nu stăm degeaba să lăsăm relația asta să se plafoneze într-o zonă de confort și atât. Hai să vedem ce putem face. Trebuie să învățăm să ne depășim limitele sau să spunem, băi, până aici, gata, hai că prea am ținut o langă, o grămadă de timp în care am stat așa pe degeaba și am fost doar prieteni sau ne-am comportat frumos unul cu altul, dar mai mult de atât nu s-a întâmplat nimic, hai să ne punem, da? Să ne punem să facem. Am ajuns la limită, e momentul să facem altceva. Până și energia asta a asului de bâte ne arată faptul că e vorba despre o acțiune necesară în această relație. Un soi de luat de la capăt, de a resuscita ceea ce poate, nu știu dacă neapărat a murit în relația voastră, dar poate că ceea ce a făcut să se schimbe este comoditatea ambilor parteneri și e nevoie de mai multă vitalitate, de mai multă implicare din punct de vedere al acțiunilor, da? Cam asta este imaginea. Este o lună în care ar trebui să faceți împreună planuri care să vă ajute să depășiți acest blocaj, acest hop și să nu vă mai împotriviți, pentru că 7 de bâte este o carte a nuului, a refuzului. Nu e vorba despre voi să nu vă mai împotriviți evoluției sau schimbărilor, ci ambii parteneri trebuie să conștientizeze că o relație ține de amândoi și că amândoi trebuie să o resuscităm. Da? De-aia spun, nu este o etalare negativă sau preocupantă, aș spune, așa că na, e doar o chestiune de a face lucrurile altfel, dar împreună, pentru că trebuie făcute planurile împreună. Hai să vedem ce-i singuri. Pești singuri, ce se arată din punct de vedere emoțional pentru ei. Doi de bâte și la voi. 8 de cupe. As de bâte, wow! Și voi ați stat o bună perioadă de timp într-o comoditate din asta de eu mi-aș face planuri, dar n-am cu cine, eu aș ieși în oraș, dar n-am cu cine. Ați avut o perioadă de rutină din asta așa de plictiseală. Acum e ca și cum vi se spune treceți la acțiune, ajunge cât ați stat. Până acum n-ați făcut decât să ziceți, eu aș vrea să fac aia, dar n-am cu cine, eu aș vrea o relație, dar nu găsesc pe nimeni, dar acțiuni ioc.
cumva, da? E bine, acum e vorba despre hai. Hai că trece viața pe lângă tine. 7 de spade. 5 de spade. 5 de cupe. Acum, dragii mei, imaginea asta nu îmi place deloc, pentru că este o imagine de o energie de victimă, este o imagine de invidie, poate fi față de alții care au o relație și care sunt ok în relația lor. Poate fi imaginea autosabotării, da? Adică e ca și cum tu nu lupți să... Nu că nu lupți, în ce sens nu lupți, ca să ne înțelegem. Nu ești ambițios. De-aia spun că este vorba despre ambițios să te gândești la tine, la fericirea ta, la sufletul tău, să nu mai stai singur, să plângi că n-ai pe nimeni, că nimeni nu te vrea. Nu, acela e un fel de autosabotajul ăsta, are legătură cu asta. Da? Fii, frate, mai ambițios, cumva cam asta spun cărțile. Fii, frate, mai ambițios, pune mâna și tu și du-te, mă, omule, în căutarea unei vieți noi. Du-te, nu mai sta degeaba, nu te mai autosabota singur. Stai în propriile tale nefericiri trecute, da, cumva. Și ăsta e un autosabotaj, pentru că arată ca și cum tot timpul ești trist, tot timpul ești plâns, tot timpul ești prăpăstios. Dacă există și invidie că te uiți la ceilalți care au o relație, da, în tine se dau lupte interioare, ca și cum, ia uite-mă, până și la el ăsta are o relație și eu nu. Aici vorba despre, ok, capul sus, haide, fii puțin cu zvâc în tine și fă ceva pentru tine. Cavaler de cupe, avem imaginea unei invitații, temperanța și asul de spade. La capătul cărților avem îndrăgostiții. Îndrăgostiții este cartea alegerilor, este cartea, hai să spunem, se zice, cumpănă, dar nu vreau să zic cumpănă cu conotația aia de cumpănă în românește. Da? Sunt așa, la o răscruce de drumuri. Nu prea știu eu așa cam care e cea mai bună variantă pentru mine. Ești într-o energie de, nu dubii, ci de, nu știu dacă are sens. Nu sunt dubii că, vezi, Doamne, nu știi dacă mai vrei sau nu o relație, ci sunt dubii dacă, băi, oare eu mă autosabotez? Oare eu sunt cel care, pentru că aceste cărți s-au așezat pe mijlocul etalării, în centrul etalării, da? Oare eu să fiu ăla care, din cauza energiei mele coborâte, dacă există și invidie pe alocuri, oare de aia nu găsesc eu pe cineva? Oare de aia nu fac eu o relație? Oare eu sunt autosabotor? Sau, mă rog, eu sunt sabotorul în viața mea? Aici avem imaginea unei persoane care poate nu știu dacă neapărat este vorba despre cineva pe care tu nu cunoști. Cineva care poate în trecut ți-a făcut avansuri, a încercat să te cucerească sau, mă rog, ați încercat să aveți ceva între voi doi sau chiar ați avut, dar a fost doar așa o chestie superficială. A fost doar o chestie, sau atenție că unii dintre voi poate ați avut de-a face cu această persoană care de fapt v-a dus cu zăhărica, făcuserăți planuri și totuși până la urmă ca și cum s-a dat la fund, da, poate fi. Dar ideea este că persoana asta e posibil să reapară în viața unora dintre voi, pentru că aici avem un nou început și aici avem temperanța care poate fi imaginea împăcării.
Dacă persoana asta coincide cu ceea ce am spus, că te-a dus cu zăhărica în trecut, tu știi, aici nu rămâne, e doar la alegerea ta, e decizia ta dacă tu îi mai dai acestei persoane circumstanțe atenuante și te împaci cu ea. Poate veni acum această persoană cu scuzele în buzunar, spășit într-un fel sau altul, că ăsta-și cere scuze, da? Cere iertare și o nouă șansă, poate fi. Eu nu pot să spun nici că o să fie bine, nici că o să fie rău dacă te împaci cu această persoană. Pur și simplu este imaginea intenției acestei persoane către tine. Pare că ceea ce spune este sincer de data asta. Ține doar de tine, probabil, să evaluezi, că de-aia avem aici imaginea asta de apă și foc, două cupe, ca și cum evaluezi, cântărești, da, îndrăgostiții și ei vorbesc despre a alege ce mai bine pentru tine. A evalua între apa ce înseamnă emoții, focul ce înseamnă dorință, se pupă, îți mai dorești, îți place totuși această persoană, te atrage, tu ești cel care are soluția. Avem doi iași în această etalare. Ce să zic? Depinde doar de... Eu nu te văd sigur pe tine în această perioadă, ca să zic, băi, da, mă, te văd bine, puterea e la tine, nu, te văd... Hai să spunem, nu știu dacă influențabil sau ușor de păcălit, din nou, poți fi într-o energie de genul ăsta, cu 7 de spade aici, cu 5 de spade, cu 5 de cupe, ești destul de vulnerabil, nu ai puterea tu. Poate că tu ar trebui să te echilibrezi din punct de vedere, da? Poate fi despre tine aici un sfat, echilibrează-te din punct de vedere emoțional și mental în legătură cu persoana asta, cu povestea asta, ca să poți să nu trebuie să ai răspunsul mâine sau peste o oră sau când îți vine persoana asta înapoi. Nu. Dă-ți voie să ajungi într-o energie de echilibru atât din punct de vedere rațional cât și din punct de vedere emoțional. Da? Pentru că nu te văd în energie de putere și tu ai nevoie ca să poți să alegi ce e mai bine pentru tine, ai nevoie să fii în energie de putere, de decizie realistă, ca să nu mai cazi din nou în același cerc de suferință sau de victimă. Da? Ca și cum să nu mai fii tu mereu cel care suferă sau iese pe minus în relații. Pare că această persoană vine de data asta cu sinceritate. Nu pot să spun mai mult de atât. Probabil că e suficient să se înțeleagă ce... Dacă nu e o persoană din trecutul tău, e o persoană nouă, dar în ciuda faptului că tu ești într-o energie din asta foarte joasă, cu 5 ăla de cupe, 7 de spade, 5 de spade, ai nevoie să fii echilibrat, chiar dacă intră o persoană nouă în viața ta, ca să nu cazi din nou în același puț de suferință. Știți că eu mereu zic, și cavalerul de cupe și cavalerul de bâte, pentru mine sunt jucători, sunt aventurieri, nu sunt persoane care să își dorească cu adevărat o relație sănătoasă. Vor mai mult să aibă la activ încă să bifeze pe caietelul lui, încă o cucerire. Dacă nu ești echilibrat din punct de vedere mental și emoțional, există toate șansele să ți-o iei din nou. Nu pot să spun altceva. Hai să vedem finanțele. Partea financiară pentru pești, pentru luna august. Rege de bâte, roata norocului, 7 de monede. Ok, unii dintre voi pare că sunteți în așteptare. Hai să vedem ce rezultate sunt.
Cavaler de monede, soarele, ok. 4 de cupe, 7 de bâte, părăteasa și 5 de spade. La capătul cărților 6 de monede. Eu cred că este o chestie de... e pozitiv ce văd. Lucrurile se vor așeza din punct de vedere financiar în viața voastră. Doar că va trebui să învățați să fiți lideri, dragii mei. Ce înseamnă să fim lideri? Să dăm dovadă că nu ne oprește nimic din drumul nostru. Să avem încredere totală în acțiunile noastre, să avem încredere totală că hai să spunem, 80% din ce se întâmplă în viața noastră financiară are de văzut cu noi. Noi suntem cei care putem să răsturnăm situația, să ne fie bine sau nu, adică să avem rezultate pozitive sau nu. În mâinile noastre stă să schimbăm un loc de muncă în cazul în care nu sunt ok acolo, nu am ce să mai caut, că probabil că dacă aș face o schimbare de genul ăsta mi-ar fi mai bine. A fi lider înseamnă a decide când să mă exprim, cum să mă exprim, adică să știu când e momentul să am o acțiune, să fac o acțiune sau când e momentul să stau pur și simplu să contemplez. Nu se cere niciun fel de grabă aici, ci ca și cum e un moment bun, luna august, de atenție și de evaluare sau de analiză. Da. Analiză ca să ce? Ca să poți să, așa sunt așezate cărțile, analizez în profunzime tot ceea ce eu am făcut ca eforturi, da? Toate eforturile pe care le-am făcut le analizez. Ce rezultate pot, dacă analizez, cam dau seama cam ce rezultate aș putea să am, ca să pot să lupt în continuare, să-mi fie bine, da? Din punct de vedere financiar. Cam asta e ideea. Așadar, avem prezența împărătesei, soarele și roata norocului, care s-au așezat pe o unică filă centrală, care ne spune că în viața noastră lucrurile pot lua o întorsătură pozitivă și benefică și abundentă pentru noi, dar nu doar pentru că noi stăm să ne uităm să vedem cum crește iarba, ci contemplând ce am făcut, care au fost eforturile noastre, care a fost implicarea noastră, atunci vom vedea cu adevărat că lucrurile se schimbă în favoarea noastră sau lucrurile se vor schimba în favoarea noastră când există și niște eforturi din partea noastră. 7 de monede nu este o carte de așteptare pur și simplu. Aștept pică pară mălăiață să-mi cadă jobul în cap sau proiectul în cap. Nu. Are de văzut cu o investiție pe care noi am făcut-o sau care este nevoie să o facem. De aia spun că într-un fel sau altul ne vorbește această etalare despre a învăța să fim lideri, să schimbăm în favoarea noastră modul în care investim, eforturile pe care le facem, să învățăm să facem eforturi ca să avem parte de acea abundență pe care ne-o dorim cu toții, nu? Poate că luptele tale interioare au de văzut cu încrederea în tine. Nu te simți în totalitate, cum se zice în românește? Aici e meresedor. Meresedor e ca și cum simți că nu meriți atât de multă stabilitate, abundență și așa mai departe, da? Lipsa merituozității, cred că ar fi corect spus în românește. Îți lipsește această încredere totală în tine, pentru că împărăteasa este între
între, uite ce imagine, asta, cinciul de spade arată niște spade, cu spada în mână, cu spada în sus și aici cu bâta în sus, da? E un soi de revoltă, sunt niște frâne în interiorul tău care îți este foarte greu să le depășești, să crezi în totalitate în tine, să crezi că eforturile și schimbările pe care le face ar putea să-ți aducă sau nu beneficii. Există un soi de dubii împotriva ta sau, mă rog, împotriva în ceea ce te privește. Ce-ți dorești tu, dragă pește, din punct de vedere financiar? Pentru că soarele îl avem în mijlocul etalării. Ce îți dorești tu din punct de vedere financiar? Soarele este cartea leului care vorbește despre proiecte creative, care vorbește despre a crea lucruri. Cine creează? Avem din nou creația aici. Împărăteasa este mereu însărcinată în tarot. Asta vrea să ne spună că ea mereu are un proiect creativ. Vorbim despre inspirație. Poate fi. Deții în interiorul tău multe nu pot zic multe proiecte, dar ai în interiorul tău puterea de a face ceea ce îți dorești sau de a construi, a da naștere a ceea ce îți dorești. Ce te frânează? Poate fi, nu știu, neîncrederea asta în tine, lucrează cu neîncrederea, caută informații să vezi cum ar trebui să fie un lider, nu știu, inspiră-te. Sau învață curajul, mă las sughițul. Învață curajul, ai nevoie să fii, hai să spunem, nu echilibrat, ci corect, realist, cumva, băi, stai puțin, că ce-mi lipsește mie? În mine zac o grămadă de idei, în mine zac o grămadă, da? De-aia zic, creativitate există în tine. Dar nu îndrăznesc să dau pasul să fac ceva. E o luptă personală pe care ar trebui să o rezolvi. Na, caută informație, nu pot să spun altceva. Dacă vorbim așa, hai să zicem, din punct de vedere terenal, na, ești la un job, poate exista o schimbare sau o răsturnare de situație. Acum, că te așteptai sau nu te așteptai, nu știu să zic, unii poate vă așteptați, alții poate nu vă așteptați. Dar cert este că ceva se va schimba. Ori șeful vă cere să faceți schimbări, voi, sau vă schimbă de pe postul pe care vă aflați pe un alt post. Poate nu o să te satisfacă foarte tare. La început o să zici, bine că m-a pus și pe mine pe altă, nu știu, să fac altă chestie, mă simt bine, mă simt mai, nu știu, mai respir un pic mai mult, dar aici după aia e cumva așa pliof. Nu prea îmi place. Ideea care este? Nu este că nu prea îți place din cauza că nu e ok postul, poate să fie din cauza faptului că așteptările tale erau altele. Tu te vedeai acolo ca fiind mult mai în apele tale, să te lase să faci cum vrei tu, sau mă rog, să ai o certă libertate, soarele poate însemna libertate, și acolo te regăsești de fapt cu alte condiții, cu o altă persoană care are putere, să zicem așa, de conducere și cu o energie, într-un fel sau altul, de competiție. Este un post, da, competitiv și va trebui să știi să lupți să rămâi acolo cumva. Nu știu dacă e vorba despre o promovare neapărat, este
Nu pare să fie o promovare. Este pur și simplu o schimbare. Este o schimbare de dinamică, poate, în firma la care ești. Nu neapărat că vezi, Doamne, promovări. Ceva se schimbă și tu va trebui să te adaptezi. E o perioadă de adaptare în care nu o să te simți foarte confortabil, dar aia e. Alt șef, nu știu dacă se schimbă șeful, poate fi și asta, nu știu, vine altă firmă, cumpără firma voastră, rămâne alt patron, habar n-am, zic și o tâmpenie. Nu e vorba despre conflicte, neapărat conflicte, certuri urâte sau așa. Poate exista doar energia asta de furie, da. Dar împărăteasa este mult mai, hai să spunem, blândă și generoasă decât regele de bâte, dacă vreți să fac o comparație între șefi. Deci, șeful care pleacă, să zicem, era mult mai îngânfat, mai enfatuat, mai egoist, mai tare în gură, mai cu nasul pe sus. Cine vine este o persoană așezată, o persoană care știe ce înseamnă munca de jos, probabil, o persoană care a ajuns prin propriile forțe pe tron, nu pentru că s-a născut împărăteasă, da? S-a născut cu firma în buzunar. E o persoană generoasă, împărăteasa este o persoană nu neapărat blândă, ca să zici că așa, te uiți la ea și zici, bă, ce proastă e asta, nu. Dar are energia aia de grijă. O persoană mult mai atentă față de cum este regele de bâte. Ăsta e foc și pară, bă. Da. De-aia spun, chiar dacă o să fii furios că nu o să-ți convină că se schimbă situația, nu sta degeaba. Nu te desumfla. Participă, îmi vine să zic. Mai e o chestie, poate că se schimbă șefii și pleacă un bărbat și vine o femeie și poate unii dintre voi sunteți deranjați, cu toate că nu văd de ce ar trebui să existe. Dar e chestia de, ia uite mă, a venit asta acum să ne pună pe noi la punct, să ne zică nouă ce avem de făcut. Sunt mulți bărbați care reacționează așa când au o femeie șefă, da. E posibil să fie și asta. Dacă te regăsești în această poveste, și-ți blând, echilibrează-te, stai cu minte, că și o femeie, dacă nici nu poate fi luată de proastă, persoana asta, atenție, da? Deci aici e vorba despre nu vă jucați cu focul, stai, las că o punem noi la punct pe asta, că e femeie, putem. Nu. E o competitoare care știe cum să manevreze ițele. Nu-i proastă, ca să înțelegeți ce vreau să zic. Da, cam nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!